Aici, aici. Ba, e aici, în partea. Și lumina aia acolo stă. E un întrerupător fix în stânga. Da. Când eram mic, aveam problema asta înainte de culcare, că nu puteam să închid ochii și să mă culc. Aveam senzația că dacă închid ochii, or să înceapă să se perindă tot felul de oameni decedați prin cameră și or să se uite la mine sau or să-mi facă chestii, or să mă atingă, or să se aplece deasupra mea,
Și când o să deschid ochii, or să fie acolo. Nu îmi imaginam niciodată că mi-ar face ceva grav. Dar era suficient să-mi închipui prezența lor, încât să nu mai pot să închid ochii să dorm. Dar nici cu ochii deschiși nu era prea bine. Din cauza luminii stinse, în întunericul ăla era foarte simplu să încep să-i văd pe bune pe toți oamenii ăștia. Începea simplu, cu o mânecă care apare de după ușă și apoi dispare. Probabil că mi s-a părut, mă gândeam și mutam privirea în altă parte, simțind imediat că mi-a scăpat ceva vital, că de fapt mâneca era acolo. Așa că mă întorceam la ea doar ca să o văd din nou cum dispare. De data asta nu mai luam ochii nici o secundă. Așteptam insistent să se arate. Dar eram obosit și privirea îmi scăpa odată cu vreun gând spontan sau vreun sunet minor într-un alt colț al camerei. Și încă o dată același traseu, doar ca să o văd cum dispare și doar ca să mă conving apoi că mi s-a părut. Asta dura în jur de 2-3 ore până când adormeam epuizat de la toată vânătoarea. Probabil că am făcut asta timp de 6-7 ani. În fiecare noapte în care nu eram suficient de epuizat, încât să adorm de cum mă pun în pat. Era cu mine. Devenise palpabil, îi simțeam prezența, dar nu-l vedeam, nu-l cunoșteam și asta mă făcea să mă tem foarte tare în continuare. Până într-o noapte, pe la vreo 12 ani, eram foarte obosit. Venisem de pe un traseu de 16 ore și îmi doream foarte tare să dorm. Ultimele 4 ore de coborâre, doar asta am visat. Cum mă arunc în pat, închid ochii și mă culc. Mai că ajuns în pat, nu puteam să închid. Eram epuizat, dar îl simțeam în cameră și chiar dacă devenise cumva familiar, mi-era imposibil să-l ignor și să mă culc. Așa că din nervi și epuizare și din dorința disperată de a dormi în fiecare noapte de atunci încolo fix când vreau și așa cum vreau, am decis să văd și eu întregul din care face parte mâneca asta. Așa că am început să-l construiesc. Întâi am închis ochii pentru o secundă ca să pot să mă concentrez. Și când am deschis, era acolo. Mai departe a fost ușor. I-am închis din nou și când am deschis, apăruse și umărul. Încă nu-i vedeam mâna sau pielea în orice caz, dar mi-am dat seama că am intuit bine în tot timpul ăsta. Stătea cu spatele. I-am închis din nou. Jumătate din spate și puțin din gât și, în sfârșit, pielea. Era negricioasă și cu un luciu bizar, așa ca de șarpe. I-am închis din nou. Speram să-l întorc cu fața spre mine, dar nu am reușit să-i văd decât puțin din urechea care de la depărtarea asta părea mușcată. Am închis ochii și când i-am deschis, nu mai era acolo. Am răsuflat ușurat și apoi am adormit. A doua zi m-am trezit nerăbdător să vină vremea de culcare. Când a venit, am repetat exercițiul. Am făcut asta în fiecare noapte câteva luni, încercând în fiecare seară să-l întorc cu fața spre mine, până când adormeam epuizat ca înainte. Diferența era că nu mai eram deloc speriat. Îmi plăcea. Dar mă frustram că nu se întoarce spre mine. Așa că a devenit jocul meu preferat. Nici măcar nu mai conta dacă era sau nu ora de culcare. Am început să-l fac când mergeam pe munte, la urcarea prin pădure. Prin desișul de copaci e incredibil de ușor să încep să vezi orice, mai ales când ești singur cuc. Apoi la școală. Stăteam în ultima bancă și mi-l imaginam întotdeauna într-una din băncile din față, cu spatele la mine, atent la tablă. Dar știam că e cu gândul la mine. Apoi am început să fac asta peste tot, dar mai ales unde erau grupuri de oameni.
în autobuz, la meci, la teatru. Am început să caut mulțimile în care să-l ascund. Asta fac și acum. Nu e niciun loc în care să nu-l duc cu mine, în care să nu încep să-l deslușesc la un moment dat între alte două corpuri străine. Întâi mâneca, închid ochii, îi deschid, apoi umărul, îi închid, îi deschid, gâtul, îi închid, îi deschid, capul, părul, peste tot unde sunt e și el. Stă cu spatele, dar se gândește la mine. Mi-e frică de întuneric. Mi-e frică să sar cu parașuta. Mi-e frică să nu mă refuze. Mi-e frică să nu alunec pe gheață. Mi-e frică să nu-mi iasă un coș pe frunte. Mi-e frică de paralizie. Mi-e frică de guvern. Mi-e frică de gluten. Mi-e frică să nu mă fac de rahat. Mi-e frică să n-am bani de pâine. Mi-e frică de naziști. Mi-e frică de singurătate. Mi-e frică de cenzură. Mi-e frică să nu adorm. Mi-e frică de armă. Mi-e frică de vaccin. Mi-e frică de psihanaliză. Mi-e frică de jandarmi. Mi-e frică de amintiri. Mi-e frică de incendii, mi-e frică de negri, mi-e frică de filme de groază, mi-e frică de grăsim trans. Mi-e frică de dușmani, mi-e frică să nu renunț, mi-e frică de vinovăție, mi-e frică de copaci, mi-e frică de chelie. Mi-e frică de cocoș, mi-e frică să mă uit în jos. Mi-e frică să sărut, mi-e frică să nu se înțeleagă altceva. Mi-e frică de anecdote. Mi-e frică de germe. Mi-e frică că surât, mi-e frică de băi publice, mi-e frică de șantaj. Mi-e frică de accidente, mi-e frică de spații închise, mi-e frică de lilieci, mi-e frică de teroare, mi-e frică de boală, mi-e frică de scandal. Mi-e frică de tocuri, mi-e frică de nichel. Mi-e frică de cancer. Mi-e frică de cancer. Mi-e frică de cancer. Mi-e frică de cancer. Mi-e frică de strănut, mi-e frică de cai morți. Mi-e frică de deadline, mi-e frică de depresie, mi-e frică să nu pierd tot ce am. Mi-e frică de scheleți. Mi-e frică să nu mor spontan. Mi-e frică de surprize. Mi-e frică de fantome. Mi-e frică de simptome. Mi-e frică de acid. Mi-e frică de biserică. Mi-e frică de butoane. Mi-e frică de Dumnezeu. Mi-e frică de ace. Mi-e frică de sânge. Mi-e frică de albine. Mi-e frică de derivă. Mi-e frică de extraterestre. Mi-e frică de mizantropie. Mi-e frică de dentist. Mi-e frică de autism. Mi-e frică de vomă. Mi-e frică de mediocritate. Mi-e frică să nu mi se atingă picioarele. Mi-e frică de post negru. Mi-e frică de sex fără șosete. Mi-e frică de copilul meu. Mi-e frică de urticarie. Mi-e frică de nesimțire. Mi-e frică de buline negre. Mi-e frică de mama. Mi-e frică de mesaje. Mi-e frică de găuri. Mi-e frică să trec strada. Mi-e frică de pedepse. Mi-e frică de zombi. Mi-e frică de algoritm. Mi-e frică cu am mică. Mi-e frică de egalitate între sexe. Mi-e frică de mixer în ochi. Mi-e frică de aștept. Mi-e frică de oamenii de zăpadă. Mi-e frică de iepuri. Mi-e frică de foame. Mi-e frică de cine e mai deștept decât mine. Mi-e frică de binocchi. Mi-e frică de corp. Mi-e frică de anevrism. Mi-e frică de apatie. Mi-e frică de lună plină. Mi-e frică de nevertebrate. Mi-e frică de spații albi. Mi-e frică de trifazic. Mi-e frică de responsabilitate. Mi-e frică de ce am făcut. Mi-e frică de valuri, mi-e frică de șerpi. Mi-e frică de ultima zi de liceu. Mi-e frică de lift. Mi-e frică de bombe. Mi-e frică de șanță. Mi-e frică de oi. Mi-e frică de orbire. Mi-e frică de uși întredeschise. Mi-e frică de linci. Mi-e frică de cine ar putea fi în spate. Mi-e frică de avioane. Mi-e frică de bărbați mai puternici decât mine. Mi-e frică de țigle în cădere. Mi-e frică de bărbați mai deștepți decât mine. Mi-e frică de țară. Mi-e frică de dreapta. Mi-e frică de femei.
Mi-e frică de droguri. Mi-e frică de ce sunt în Mi-e frică stare. De teză. Mi-e frică să mă duc la culcare singur. Mi-e frică că mă înșală. Mi-e frică de șoareci. Mi-e frică de cadavre. Mi-e frică de vecinul spânzurat, cobor scările în fugă. Mi-e frică de lupi. Mi-e frică de frig. Mi-e frică de sunete ascuțite. Mi-e frică de pedeapsă. Mi-e frică de laptop. Mi-e frică de serei. Mi-e frică de gânduri. Mi-e frică să mă uit în telefonul ei. Mi-e frică de urși ascunși. Mi-e frică de ce cred oamenii despre mine. Mi-e frică de apocalipsă. Mi-e frică de un topor deasupra capului. Mi-e frică de subsol. Mi-e frică să plec acasă singur. Și mie mi-e frică de apocalipsă. Mi-e frică să adorm doar eu cu mine. Mi-e frică de pozele nou din liceu. Mi-e frică să mă trezesc în mijlocul nopții doar eu cu mine. Mi-e frică să mă uit în jos. Mi-e frică să mă trezesc dimineața doar eu cu mine. Mi-e frică să mă mut. Mi-e frică să mă trezesc lângă cineva lângă care nu mai vreau să dorm. Mi-e frică de nămeți. Mi-e frică de șofer. Mi-e frică de viol. Mi-e frică de canale. Mi-e frică de ruși. Mi-e frică de pisica mea. Mi-e frică de religie. Mi-e frică de oameni cu gluga pe ochi. Mi-e frică să nu calc pe ceva ascuțit. Mi-e frică de apă. Mi-e frică de apa din întuneric. Mi-e frică de întuneric. Mi-e frică de întunericul din apă. A 100-a oară. A 100-a oară. Prietenii mei goi în apă și un fraier pe mal. Ăla sunt eu. Mi-e frică de alge. Șalupa e plină de alge. Pe gleznea am alge, miroase a alge. Un salvamar și o șalupă. O dimineață cu soare. Nu, nu am mers prea departe. Sushi. Îmi place sushi. Mi-e frică de mâncarea plictisitoare. E blond și fibros, lucește în soare. Și vesta miroase alge. Șalupa e plină de alge, pe gleznea am alge, miroase a alge. Mi-e frică de viața mea plictisitoare. Mi-e frică de moartea mea plictisitoare. Mi-e frică de viața de după plictisitoare. Mi-e frică că nu mai e nimic după moarte. Mi-e frică de extinție. Individuală. Colectivă. O zi de marți în centru cu un capucino în față. Un sunet scurt. Ceva a căzut din cer. Priviri care se întâlnesc cu groază. Sper să rămâneți cu mine până la sfârșit. Un sunet scurt și ascuțit. Nu, nu ne-a trecut prin cap, nu ne-am gândit. O zi de marți. Și apoi fugim. Mi-e frică de alergătură, mi-e frică să conduc. Eu nu am carnet, luați-mă și pe mine, vă rog, eu frumos, eu nu am carnet. Un autobuz de salvare pentru o moarte colectivă. Așteptați-l aici, trebuie să vină. Mi-e frică să mă țină. Te țin eu. Te ținem noi. Mi-e frică să mă țină. Nu cred în colectiv, nu cred în împreună, nu-mi ținut de mână, mă cac pe ea de moarte. Mi-e frică să mă cac pe ea de moarte. Mi-e frică să vorbesc urât, mi-e frică să nu se împlinească. Pauză. Vreau o pauză. Mi-e frică să iau. Pauză! Vreau pauză! Mi-e frică de migdale. O intoxicație colectivă cu arsenic într-un cămin de la artă. Mi-e frică de săpun pe jos în baie. Cap spart, sânge scurs și roaie și roaie. Mi-e frică să pășesc în baie. De azi niciodată, absolut niciodată nu mai pășesc în baie. De azi mi-e frică, dar mă piș pe pereți. Pereți de scară, pereți de bloc, pereți de mol, pereți de școală, pereți între pereți, cavou, mormânt, piatră funerară. Mi-e frică de moartea moartă. Mi-e frică de moartea vie, să nu vie, să nu vie, că mă piș pe primărie. Prietenii mei goi în apă și un fraier pe mal, ăla sunt eu. Mi-e frică de corpul meu, am un furuncul în fund cât o boabă de fasole. Sistemul meu de credințe e o minciună, acțiunile mele de fiecare zi sunt o minciună. Tot ce sunt poate fi dărâmat, contestat, îngropat. Îl verific în fiecare dimineață la duș să văd cât a mai crescut. Mi-e frică că într-o zi
va fi mai mare decât mine. Tot ce sunt poate fi ușor reprodus de un comediant de mâna a doua. Mi-e frică că într-o zi mă va da afară din corpul meu. Azi mi-am sunat proprietarul să-i spun că nu am cu ce să-mi plătesc chiria. A râs scurt și a zis, nu-i nimic, o plătești dublu luna viitoare. Îmi place, e genul ăla de tip. Ăsta nu e fetișul meu. Un metal rece coboară dinspre buric. O foarfecă de grădinar apărută din senin pe noptieră. Eu sunt un tip plictisitor. E genul ăla de tip. Îmi place sexul simplu. Dușmanul e întotdeauna în afară, nu înăuntrul meu. E genul ăla de tip. Sau înăuntrul unui cal de lemn cu bombe agățate de picioare. Gata să ne hațe, gata să ne arunce, gata să ne disturbe, gata să ne dizolve. Nu, dușmanul nu e niciodată înăuntrul meu. E înăuntrul unui animal cu coarne. Îi văd sub scaune picioarele păroase. E genul ăla de tip. Nu, nu, dușmanul nu e niciodată înăuntrul meu. E mai degrabă înăuntrul unei femei. Alegerea greșită, femeia greșită, ovulul greșit, copilul greșit, venit prea devreme, venit prea târziu, în nu, fine. Nu, nu, dușmanul nu e niciodată înăuntrul meu, ci atașat de mine. Acest ambigu și de neînțeles aparat reproducător îl țin ascuns de cele mai multe mai ori. Mai puțin în acest spectacol. În acest spectacol s-ar putea să-l scot la un moment dat afară. Atașat de mine, acest ambigu și de neînțeles aparat reproducător a dat în ultima lună 34 de rateuri. 6. Cel mai frică mie... Sper să rămâneți cu mine până la sfârșit. Cel mai frică mie... Cel mai frică mie... De când o să uit. Atunci o să vrei să mergi cu mine la baie? O să vrei să mă iei de mână să mergi cu mine la baie? O să vrei să mă iei de mâna pe care deja am dus-o în pantaloni în momentul în care mi-am dat drumul pentru că nu înțelegeam ce s-a întâmplat. Pentru că am uitat. Am uitat ce e lichidul ăla cald care se scurge pe picioare. Atunci o să vrei să mă iei de mână să mergi cu mine la baie să-mi arăți cum se face? Nu. Chestia asta cu grădinăritul pur și simplu nu e stilul meu. Te plimbi. Să zicem. Te plimbi prin pădure. Pentru că e o seară plăcută de octombrie, a mai rămas puțin din suflul cald al verii, mai ales la apus. Pentru că e apus. Mereu e un moment bun să te plimbi la apus. Și te plimbi. E liniște. Atât de liniște cât poate fi într-o pădure. Și soarele se mai vede puțin, foarte puțin. Își mai aruncă doar aici colo câte o rază, ea se duce printre crengi până pe pământ și lasă o dâră pe stratul de frunze uscate. O dâră caldă. Și tu asculți cum se aud pașii tăi, cum trosnesc frunzele sub ei. Și te gândești că a fost până la urmă o idee bună. Chiar dacă la început ți-a fost frică, chiar dacă la început ai ezitat, o plimbare de unul singur prin pădure nu e chiar cel mai firesc lucru. Nici cel mai la îndemână. Nici cel mai lipsit de primejdii, dar ai pornit. Pur și simplu ai zis pas la toate gândurile tale nasoale și uite, ești în pădure. Te plimbi de unul singur prin pădure și te simți bine. Și îți asculți pașii. Noțiunea asta de a fi martor la ceva. Până când ți se pare. Da, doar ți se pare. De a fi prezent la ceva foarte nasol fără voia ta. Mai mergi puțin, cu siguranță că doar ți s-a părut. De a te găsi pur și simplu în situația de a fi părtaș la ceva foarte nasol fără să te fi gândit la asta. E... totuși ciudat la ora asta. Nu e ca atunci când ai lăsat gazul deschis și un bloc întreg a explodat din cauza ta. Poate că e mai ok să te întorci. Nu, atunci a fost cu totul altceva. Atunci a fost vina ta. Dar de data asta... Mai bine uiți pur și simplu că ai fost aici și te întorci. De data asta te găsești pur și simplu în situația de a fi martor la ceva. La ceva la care dacă ai ști că urmează să fii martor, ai fugi mâncând pământul. Cu părere de rău, vă aduc la cunoștință faptul că fiul dumneavoastră a fost... abuzat. Vreau să pășesc pe piatra udă.
aruncat. Vreau să simt valul spărgându-se de burta mea. A zvârlit. Vreau să stau pe spate în plută. Asfaltat. Vreau să-mi dau jos lipi în apă. Circulat. Prietenii mei goi în apă și un fraier pe mal. Mutilat, înrămat, dezgropat, descârnat, dezlănat, desmembrat, desmembrat. Un salvamar și o șalupă. Nivelat, ambalat. Hai că am prins ideea. Fiul dumneavoastră a fost uitat pe un munte într-o noapte, în frig și ceață. Ce nu m-am putut hotărî niciodată e dacă vreau să fiu anunțat. Știi? În caz că... De exemplu, într-un pat de spital, un doctor pune o întrebare. De conectare? De conectare? Sigur. În situația ta, oricum nu mai sunt prea multe lucruri de făcut. Am avut cu toții visul ăla în care încerci cu disperare să deschizi gura, dar cuvintele nu ies. Ești mut. Complet mut. Acum, când ai cea mai mare nevoie să țipi, când doctorul pune întrebarea la 2 metri de tine... Deconectare. Deconectare. Aproape că-ți inundă timpanul ca cu valul ăla pe care ți l-ai dorit. Dar tu ești mut. Complet mut. Un fraier într-un pat de spital se uită în sus. Senzația e similară cu pluta la Sfinții pe mare. Și valul. Valul sigur că poate să vină oricând. Și odată cu el și nelipsita teroare când îți dai seama că viața ta se dezice de tine. Mai știi pe cineva care s-a dezis de tine de curând? Mai știi pe cineva care s-a deconectat de tine de curând? A fost și atunci tot un fel de moarte. A fost și atunci tot un fel de val spontan. Toate orificiile ți-au fost inundate. A fost și atunci tot un fel de asfixiere. Aparatele au cedat pe rând și ai vrut cu disperare să mori. Ai vrut cu disperare să te deconectezi. Un țiuit. Un sunet scurt. Mi-e frică de sicriu, că m-aș putea trezi în el viu. Apropo de bad trips, am fumat odată un cui și nu mai știam cum trebuie să respir. Inspir și expir. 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 Și expir și expir. Aspir și expir. Aspir și expir. Aspir și aspir. Aspir și aspir. Și aspir și aspir. Și aspir, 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 sper să reușesc cu mine până la sfârșit. Și aspir, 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 și aspir. Și aspir, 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 și aspir. She has speed, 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 she has speed
făcut tot ce mi-a stat în putință să nu fiu aici. Am întârziat cât de mult am putut. În săptămâna 42 i-au declanșat travaliul. Am simțit o pilulă lovindu-mă în creștet și asta a fost. Chestiile dinăuntrul mamei au început să mă împingă disperată de colo-colo. Voiau să mă dea afară. Voiau să mă arunce cu cruzime prin gaură, fix în iad. Iar eu nu voiam să merg. În burtă era bine. Era cel mai bine. În apă e bine. E cel mai bine. E liniște. Auzi doar vag ce se întâmplă afară. Notele dezolante ale unui război civil de 11 zile în Yemenul de Sud. 10.000 de oameni, cifre aproximative. Nava spațială Challenger, spărgându-se în mii de bucăți la 73 de secunde de la lansare, încă 7. O acumulare de gaz metan făcând boom la mina Vulcan, omorând 17 oameni. Încă o explozie în ziua următoare, 8 oameni. Auzi insesizabil aproape cum se izbesc între ele două trenuri, undeva foarte departe, într-o țară despre care o să înveți mai târziu că se cheamă Canada, lăsând în urmă alți 23 de oameni și apoi pe taică-tu, zicându-i maică-ti chestii nasoale. Apoi hotelul New World, prăbușindu-se peste alți 33 de oameni. Singapore nu e chiar aproape. Sau zborul mexican Flight 940, izbindu-se de munte cu toți cei 167. La Bell a fost o discotecă din Berlin, frecventată de soldați americani. Explozia din ea a omorât 3 oameni. Libia este acuzată, Libia este bombardată, 15 oameni. Totuși, cum plouă în Bangladesh, se aude destul de tare. Boabe de grindină de un kilogram cad peste 92 de oameni. E doar aprilie. Aprilie 1986, auzi doar vag, accident nuclear, Cernobâl. Femeie, de ce să mai aduci pe cineva pe lume? Normal că am protestat. Nu m-am întors cu capul în jos nici în ultimul ceas. Am stat țanțoși cu picioarele pe vezica mamei. Ea împingea disperată să mă scoată afară și eu mă împingeam îngrozit din gleznă înapoi. Are și acum o incontinență urinară gravă. Așa îi trebuie oricui aduce pe lume pe cineva împotriva voinței lui. Până la urmă i-au făcut cezariană. Când m-au scos, am ieșit într-o liniște de mormânt. Toată lumea a crezut că am murit pe drum. Ăsta a fost protestul meu mut. Singurul fel în care am putut să port doliu, cel mai trist moment din viața mea. Momentul în care am venit pe lume cu o frică teribilă de... moarte. Moarte! Ți-e frică de ceva acum? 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 Da. Nu. Ție, ți-e frică de ceva acum? Nu. Ție? Nu. Ție? Nici mie. Acum? Nu, nu. Voi, nu? Nu. Mai stăm puțin. Acum? Nu. Tot nu? Nu. Mai stăm puțin. Mi-e frică că e din ce în ce mai cald. Asta în general, dar acum? Păi în general e și acum, nu? Păi da, într-un fel, mai că nu are consecințe reale asupra momentului actual. Sau are? Nu, nu cred. Băieți, v-ați mai gândit? Tot nu? Nu. Acum, în momentul ăsta, nu. Da, nici mie. Mai stăm puțin.
Fă-mă să-mi fie frică. Cum? Păi, nu știu. Zi ceva sau fă ceva ca să-mi fie frică. Dezamăgitor. Rusia poate să arunce o bombă nucleară să radă tot de pe fața pământului acum. Asta nu mă face să-mi fie frică. Unu, e puțin probabil. Doi, dacă radă tot de pe fața pământului, nu mai am eu cum să suport consecințele, nu? Fă-mă să-mi fie frică. În curând, unul dintre noi va face o greșeală. Nu trebuie să fie una foarte mare, dar o greșeală e o greșeală. O greșeală aduce cu sine consecințe. Unele care se răsfrâng asupra celorlalți și cel puțin una care se răsfrânge asupra celui care a greșit. Pentru că nu poți să dai naștere unor consecințe fără să trebuiască să suporți și tu măcar una. Consecințele sunt întotdeauna violente. Unele de o violență brutală, zgomotoasă. Ca o mamă bună de bătaie. Una care se lasă într-o baltă de sânge și propriul pișat desfigurat. Una în care se folosește cel puțin un cuțit sau o țigară aprinsă. Sau una în care, în lipsa celor enumerate mai sus, se folosește un mădular sau un penis sau o pulă. Una în care poziția pe care o formezi pe jos poate să dea indicii clare despre felul în care ai fost bătut și toate etapele prin care ai trecut, dar mai ales care dintre ele te-a durut cel mai tare. Să rămâneți cu mine până la sfârșit. Una în care poziția pe care o formezi pe jos poate să dea indicii despre cum o să fie viața ta de acum înainte, despre cum o să fie mersul tău de acum înainte, despre cum o să stea așezat pe umeri capul tău de acum înainte, despre cum o să arate fața ta de acum înainte, în momentul în care deschizi gura, în funcție de ce dentist îți permiți, despre cum o să privească ochii tăi de acum înainte, despre cum o să ai mai multă grijă de acum înainte, indiferent ce urmează să faci. Alte consecințe sunt tăcute, lente, subtile, ca o izolare treptată. Întâi, din momentul ăsta. Fiecare își aduce aminte pe rând că are ceva de făcut acasă sau în altă parte. Și fiecare se cară pe rând cu un zâmbet. Dar e evident pentru toată lumea din cauza cui s-a spart gașca. Apoi de la următoarea întâlnire, la care nici măcar nu ești chemat. S-a stabilit în altă parte decât pe grupul vostru comun și ai aflat și tu de întâlnirea asta abia după ce a trecut. Apoi, de pe grupul vostru comun, primești un mesaj de la unul dintre ei cum că grupul a fost spamat și trebuie șters. Apoi o izolare de apropiații voștri. Nu chiar oameni din cercul vostru, dar oameni care se întâmplă să fie și ei uneori cu voi. Și acum au aflat și ei ce s-a întâmplat. Apoi o izolare de oameni în general. Pentru că e sătul de toate căcaturile venite de la ei și alegi să te retragi tu singur. În casa ta, în camera ta,
pe canapeaua ta, în mintea ta. Pe o gaură de iepure. Eu sunt un iepure. Un iepure alb și pierdut care se uită în gol. Mă numesc Rumegilă, am o ureche îndoită, sunt penibil și prost. Viața de afară e prea mult pentru mine, așa că stau aici, rumeg și mă uit în gol. Orice numai să nu mă transform înapoi în om. Terapeutul mi-a spus de la prima ședință că n-am nicio șansă, așa că mi-a dat un voucher cu care să-mi iau la reducere acest costum. Mi-a zis să mă concentrez, să vizualizez cotița pufoasă din fund și se va arăta și iepurile din mine. Asta am și făcut. Nu a durat mult. Câteva săptămâni de vizualizare continuă. Și într-o zi, când am trecut din greșeală prin fața oglinzii, l-am văzut.
Întâi am crezut că mi s-a părut așa cum ai trecut odată prin fața ei, tot din greșeală, nu am vrut să premeditez nimic. Un iepure alb și frumos în toată splendoarea lui mi-a făcut cu ochiul. Ăsta e un truc pe care îl știu tot de la terapeut. Dacă vrei să-ți dai seama că ceea ce vezi e real și nu doar o proiecție a minții, faci un gest, cât de mic sau de scurt, și dacă gestul ești în oglindă, atunci e pe bune. Ești chiar tu. A fost destul de greu la început, dar m-am obișnuit. Iepurii, ca și oamenii, au o capacitate incredibilă de adaptare. Singurul lucru de care mi-e frică acum e să nu mă transform înapoi în om. Mi-e frică să trec prin fața oglinzii ca nu cumva să mă uit în ea și să mă fi transformat în om. Așa că stau aici, rumeg. Mi-e frică și mă uit în gol. Dar la un moment dat totul se va termina. La un moment dat mă voi ridica de pe canapea dând cu morcovul de pământ și voi ieși la lumină. Haide! Cu curaj! Tot ce trebuie să faci este să te împingi în brațe doar cât să ajungi în fund. Bun? Ai putea fi tentat să mai rămâi puțin așa ca să te uiți în gol. Pierzi timp, pur și simplu pierzi timp prețios când toate astea s-ar termina foarte, foarte repede. Hai! Capul sus! Deja ești în fund. Acum tot ce trebuie să faci este să te ridici. Trebuie să-ți dai un impuls care să pornească din fund. Hop! Hai! 3, 2, 1, hop! Perfect! Ai reușit! Ești în picioare! Acum trebuie să faci un pas. Hai! Ridică piciorul. Sper să rămâneți cu mine până la sfârșit. Gândește-te cât de tare îți dorești să se termine tot. Hai! Și unu, și doi, și unu, și doi, și unu, și doi, și unu, și doi, și stop! Ai ajuns la geam. Acum poți să privești. Poți să privești în gol pentru că este aproape ultimul lucru pe care îl vei vedea. Dar nu mult. Hai, ai un scaun în fața ta. Hopa sus un picior. Hopa sus, hopa sus celălalt. Ești sus, ești foarte, așa, foarte sus. Așa de sus n-ai mai fost în viața ta. Nu, nu te uita în jos. Nu încă. În schimb, poți să arunci rapid un ochi la canapea. Atât. Și acum... deschide geamul. Haide, să nu cumva să te răzgândești. Trebuie să urci pe geam. Hai, sus pe pervaz. Distanța e mai mică decât era până la scaun. Hai, hopa sus un picior, hopa sus celălalt. Așa. Mi-e frică să mă uit în jos. Așa. Mi-e frică să mă uit în spate. Așa. Vreau înapoi pe canapea. Hai că n-a fost așa de rău. Nu, nu a fost. Putea fi mult mai rău. Ar fi putut. Am fi putut să-ți punem un supozitor. Sau să scriem pe tine cu țigara ceva umilitor. Sau să te punem să te mogzolești cu o limbă de vacă. Sau am fi putut să te punem să fuți un câine într-o gară, un câine prost și șchiop. Sau să ne îmbrăcăm în salvamar și să-ți o tragem în șalupă. Da, nu știi să noți. Deci ai rămâne tot cu noi. Să spunem că ești un ratat. Da, ratatule. Bine, asta nu ar fi ceva dureros dacă n-ai ști deja că ești. Dar ești că e un ratat, da, ești. Sau să te lăsăm să mori pur și simplu de foame. Asta ar fi interesant. E ceva ce noi ajungem rar să experimentăm. Sau de deshidratare. Cred că e mult, mult mai rău. Da, e mai rău, dar mai rapid.
Am putea să te, să-ți dăm ocazia să alegi între astea două. Da, da, da. Sau. Am putea să facem experimente pe tine într-un laborator improvizat. De ce nu? Chiar aici. Aici și să-i dăm foc. Ce? Cum ce? Să-i dăm foc, ce naiba. Foc și să-mi preștem un zvon cum că ai făcut ceva foarte, foarte nasol. N-ar dura mult să vină cineva după tine. A, nu, l-am putea duce chiar noi în centru. Cu bărut! Sau, am putea să-i scăm un război împotriva nații tale și să-ți omorâm toată familia, să-ți fute mama și sora! Și prietena! Noroc că n-ai copii, că ar mai fi fost câteva lucruri da, de făcut. Da, noroc că n-ai copii, că altfel mi-am fi adus aici pe copii, pe toți i-am fi adus aici. Curând, oricine va avea dreptul să rețină pe oricine, atât cât este nevoie pentru a-l face pe celălalt să înțeleagă suferința la care este supus, atât cât este nevoie ca să trezească un minim de compasiune în celălalt. În curând, oricine va avea dreptul să dețină pe oricine. În felul ăsta ne vom explica supărările, nemulțumirile. În felul ăsta vom pedepsi lipsa de empatie. Ne vom răzbuna lipsa de disponibilitate din partea celorlalți. Indiferența la decepțiile noastre, indiferența la nevoile noastre. În curând, violul,
ca și orice alt act de molestare va fi complet justificabil dacă vine în completarea unei nevoi chinuitoare de atenție, dacă vine în completarea unei nevoi primare neîmplinite din copilărie. În curând, oricine va avea dreptul să dețină pe oricine, la orice colț de stradă, să facă uz de armă dacă e nevoie, atât cât să nu omoare. Asta e singura condiție, în cazul în care cel pe lângă care a trecut inspiră orice fel de teamă, în cazul în care cel pe lângă care a trecut avea orice fel de caracteristică care poate să instige la frică. O mână ținută în buzunar, o privire care ar putea să ascundă un plan, o culoare anormală a pielii, un ochi care se zbate. Instigarea la frică va fi pedepsită tot prin privare de libertate și prin folosirea fricii ca instrument de pedeapsă. Cel care a indus frică va fi supus fricii în modurile cele mai brutale. Fiecare cetățean va avea pe lângă cartea de identitate un certificat de terorist care funcționează ca un permis pentru utilizarea forței, a violenței și a privării de libertate. Sper să rămâneți cu mine până la sfârșit. În curând, oricine va avea dreptul să dețină pe oricine, la vernisaje, la cinema, în săl de teatru. Oricine trece cu vederea obiectul artei, oricine nu-i intrigat de ce e în fața lui, oricine nu face conexiuni, nu este iluminat și nu trăiește momente exaltante, pentru că nu a fost atent, pentru că nu a înțeles. În curând, ne vom închide aici cu orele, până când fiecare va face din experiența asta lecția vieții sale, până când artistul va primi asigurări clare că demersul său nu e inutil, până când ce a spus va fi înțeles, demonstrat, aplicat, proslăvit. Thank you.
orice s-ar întâmpla, suntem pregătiți. Am muncit pentru asta de când ne-am născut. Asta am exersat în fiecare zi, cu fiecare clic, cu fiecare gând. Nu ni se poate întâmpla nimic, pentru că ne-am antrenat destul. Ne-am proiectat în fața morții de fiecare dată când ni s-a dat ocazia. Am simulat empatic fiecare traumă pe lângă care am trecut. Ne-am însușit neajunsuri, am flămânzit odată cu cel flămând, am urlat odată cu părintele zdrobit de drama copilului pierdut, ne-am îngrozit cu cel chemat să recunoască cadavrul iubitului ucis. Am fost la Gay Parade și ne-am revoltat în sinea noastră că nu pricep oamenii cum e cu acceptarea. Am parcurs mental fiecare accident de mașină pe lângă care am trecut. Am făcut roleplay de pacientul care se zbate să-și prelungească viața de fiecare dată când a trecut pe lângă noi salvarea. Apoi de ruda neputincioasă care l-asistă, apoi de ruda care nu a mai avut loc în salvare și merge la spital cu propria mașină. Doamne, cum ar fi să facă și ea accident? Am suferit mental orori inimaginabile, atât cât ne-am putut imagina, citind articole sau plimbându-ne prin Auschwitz în excursii organizate. Cei mai curioși dintre noi au trecut și de cealaltă parte, întrebându-se cum e să te plimbi în uniformă prin infern. Istoria e generoasă, prezentul la fel. Poți oricând să-ți iei un bilet de avion spre un loc din care alții fug, ca să treci la cu totul alt nivel. E din ce în ce mai cald. Dar suntem pregătiți. Știm cum e să mor de căldură. Ne-am imaginat, uitându-ne la filme, cum ne târâm însetați prin nisip, mijind ochii împăienjeniți la oaze inexistente. Am tânjit după apă privind pești zvârcolindu-se pe uscat, pentru că empatia nu se reduce la oameni. Nu. Nu când am făcut exercițiul ăsta de atâtea ori. Nu poate fi mai rău de atât. Dar oricum, pește nu mai mâncăm de atunci. În schimb, suntem pregătiți. Nu ni se poate întâmpla nimic. Nu e nimic de care să ne mai fie frică. Ne-am antrenat destul.
Curând, unul dintre noi se va trezi fără frica lui. Va deschide ochii și se va simți ciudat, se va simți ușurat, atât de ușurat că salteaua nu va mai lua nicio formă sub el, ca și cum nu ar fi acolo. Se va panica la început, apoi va decide să-și mai acorde un timp. Un lucru de asemenea greutate nu dispare așa, oricum. Un lucru de asemenea greutate nu dispare. Sper să rămânesc cu mine până la sfârșit. Își va spune că trebuie doar să mai aștepte un pic. Că în orice moment, de după orice colț, o să se ivească ceva. Ceva care să aducă sensul lucrurilor înapoi. Dar chiar și după un timp îndelungat de așteptare nu se va întâmpla nimic. Niciun zgomot ciudat la care să tresară, nici o umbră, nici o tăcere bănuitoare și cel mai rău, niciun gând care să-i ridice părul pe spate puțin, care să-l facă să rămână sub plapumă pentru tot restul zilei. Să nu dea față azi cu nimic. Totul va fi liniștit. Atât de liniștit că va fi rapid cuprins de disperare. Se va gândi la tot felul de lucruri, va inventa tot felul de scenarii care mai de care. Își va imagina pe rând o umilință socială neîndurătoare, o tortură fizică de neînchipuit, o despărțire precedată de o trădare, o ratare irecuperabilă în carieră, o viață de înfometare, o viață teribil de plictisitoare, cancer, o genă dezagreabilă pe care o dă printr-o eroare mai departe, o calamitate, un sfârșit de viață trist, un sfârșit de lume. Nimic din gândurile care îi vor inunda mintea nu va mai însemna ceva. Se va întreba dacă s-a transformat în sfârșit în monstru în care se gândea cu frică că se va transforma. Se va întreba de ce e în stare acum, că nu mai simte nimic. Și vor veni din nou câteva idei, câteva gânduri destul de înfiorătoare și toate, absolut toate, implică prezența altor oameni. Dar nu. Nici gândul că s-ar fi putut transforma în monstru peste noapte nu-l va face să-i fie frică în vreun fel. Așa că va recurge la ultimul gest posibil. Se va îndrepta încet spre fereastră, gândindu-se la imaginea asfaltului venind cu viteză spre el ca să-l zdrobească și realizând că nici măcar asta nu-i dă vreun fior, o va lua la fugă și va sări prin geam, fără să se mai gândească. Înainte să apuce să se prăbușească, va apărea de nicăieri o mână de oameni foarte vigilenți, care îl vor prinde pe brațe. Așa că singurul lucru care va dura cu adevărat va fi confuzia. Oamenii îl vor pune la loc pe picioare și își vor vedea mai departe de drum. Asta va adânci confuzia și mai tare. Nevenindu-i să creadă, va urca scările în fugă și va repeta gestul, dar chiar înainte de a da cu fața de pământ, va fi din nou prins pe brațe de o altă mână de oameni, la fel de vigilenți.
se va da jos năucit din brațele lor și va rătăci pe stradă încercând să înțeleagă ce se întâmplă. De unde apar toți acești oameni cu tot cu brațele lor, gata să stea plasă căderii unor alți oameni. Dar în disperarea lui de a da un sens lucrurilor, va vedea în depărtare un altul gata să sară de la fereastră. Probabil trezit din pat de aceeași lipsă de sens ca lui, golit de orice frică, pustii de orice fior, un altul care încearcă să înțeleagă ce se întâmplă. Te țin eu, se va trezi din senin ca leargă spre el cu brațele desfăcute. Te ținem noi, vor alerga și alții. Pe aceeași coreografie stupidă, foarte stupidă, un fel de dans absurd pe care nici nu va ști de unde l-a învățat. Dar ziua asta va fi absurdă oricum. Și uite, au ajuns la timp. L-au prins. Omul se dă jos năucit de pe brațele lor și o ia în sus pe scări în fugă. Restul își văd mai departe de drum. Inclusiv el pleacă mai departe. Nu mai e nimic de făcut aici. Va porni înainte, dar se va uita în urmă. Va ști ce urmează să se întâmple. Va ști că omul care tocmai a căzut în brațe urmează să se arunce din nou. Dar nu își va face griji, pentru că va ști. Se va uita în urmă și va vedea cum țâșnește pe fereastră și chiar înainte să ajungă cu fața la pământ, va fi din nou prins pe brațe de o altă mână de oameni. Și tot așa și el, neînțelegând în ce direcție să o ia, o va lua la fugă și va vedea în depărtare un altul gata să sară de la fereastră. Își va da seama din poziția lui ce se întâmplă, din gesturile confuze și din privirea pierdută. Își va da seama că e exact ca el și se va trezi din senin ca leargă. Te țin eu, te ținem noi! Îl va prinde pe brațe și el, alături de ceilalți, fix înainte să ajungă, fix înainte să se spulbere tot. Și vor mai continua o vreme lucrurile așa. Vor mai țâșni o vreme corpuri pe fereastră și se vor mai întinde o vreme brațe să le prindă, ca și cum ar ști dintotdeauna ce trebuie să facă. Niciun corp nu va scăpa și nici unul nu va ezita. Și apoi se vor liniști după o vreme, dintr-o dată. Ca și cum toate corpurile care ar fi putut să moară în acea zi ar sta una peste alta în siguranță, prinse în plasă. Nimic mai simplu. Și soarele va începe să apară. Va trimite întâi câte o rază care va face un unghi drept cu colțul unui bloc și se va reflecta într-o vitrină atât de tare că se va scufunda totul în lumină. Și năuciții noștri vor începe să lase moale pațul, rând pe rând. Vor începe să obosească. Ce dimineață absurdă! Uite că am ieșit în pijamale! Își vor spune. Și vor căuta privirea altor oameni. Și o vor întâlni ca niciodată, peste tot și dintr-o dată, ochi familiari mijiți de soare. Și atunci nu vor mai avea nicio îndoială. Asta e prima zi din șirul nesfârșit de zile în care nu ne va mai fi frică de nimic. Vreodată. Ce mai cald.